Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit! Astăzi vom citi o nouă poveste. Am găsit o poveste minunată, se numește Ce culoare are un pupic? Niciodată nu m-am gândit că pupicii ar putea avea culori, culori diferite. Haideți să vedem împreună despre ce este vorba. Ce culoare are un pupic? De Rosio Bonia. Eu mă numesc Monica, dar toată lumea îmi spune Minimoni. Atunci când mă dau cu bicicleta, sunt mai rapidă decât vântul. Îmi plac jeleurile, prăjiturile cu cremă de căpșuni și poveștile pe care mi le spune mama. Acasă, eu am sarcina de a mă ocupa de florile din balcon. Îmi place să le ud, să le îngrijesc și să le spun cuvinte frumoase ca să crească mai repede. Dar dintre toate lucrurile, ceea ce îmi place cel mai mult și cel mai mult în lume este să pictez. Cu ajutorul culorilor mele pictez un milion de lucruri. Știu să pictez buburuze roșii, cer albastru și banane galbene. Am pictat chiar și rachete, pinguini și gorile, dar niciodată nu am pictat un pupic. Ce culoare are un pupic? Bună întrebare! L-aș putea picta roșu, ca și sosul din spaghetti? Categoric nu. Se spune că roșu este culoarea specifică furiei. Și nu dai pupici când ești furios. În verde, îmi place culoarea crocodililor. Pe deasupra sunt atât de simpatici. Dar nu îmi plac legumele, iar unele dintre ele sunt verzi. Nu îmi place nici brocoli, nici salata, nici mazărea, poate anghinarea, puțin. Galben? Ador culoarea galbenă a florii soarelui. Și a ideilor bune, pentru că ideile bune sunt galbene, nu? Dar chiar dacă pupicii sunt dulci precum mierea de albine, nu îmi plac albinele. Dacă îl pictez maro, pupicul este dulce ca ciocolata și magic precum pădurea în anotimpul toamna. Oh, dar maro este și... iac! Să fie alb ca zăpada, strălucitor ca luna și soarele? Dar pupicii sunt calzi, iar zăpada este rece. Dar cum ar fi pupici de culoarea roz, delicioși, precum prăjiturelele mele favorite? Yummy, yummy. Nu, categoric nu. Nu îmi plac zânele și nici prințesele cu rochițele lor roz. Nu roz. Nici albastru nu poate fi. Mi-au zis că albastru e culoarea tristeții. O fi adevărat? Negru? Nu, nu îmi place negru, nici întunericul, nici monștrii, nici culoarea gri a fumului. Dar îmi plac elefanții, rinocerii, hipopotamii și oile negre. Sunt distractive ca și un pupic. Negru, verde, galben, roz, albastru, maro, gri, roșu. Minimoni este foarte derutată. Ar fi bine să o întrebe pe mama. Mamă! Tu știi ce culoare are un pupic? Și tu, ce culoare crezi că are un pupic?